Pace vouă, dragi copii, și bine v-am găsit! A trecut ceva vreme de când nu ne-am întâlnit. Mai bine de 2 luni și nu știm încă când ne vom putea revedea. Dar nu vă fie teamă, nu vă fie frică. Dumnezeu are această situație în mâinile Lui. El e în controlul ei și va grăbi ziua când ne va aduce din nou împreună, când ne vom putea îmbrățișa și vom putea povesti multe din această perioadă. Știm că această perioadă de izolare a avut însă și beneficiile ei. Povestind la telefon cu câțiva dintre voi, mi-ați spus că a fost și este bine pentru că aveți timp să stați împreună cu părinții voștri, surioarele și frățiorii voștri. Aveți mai mult timp să vă rugați, să cântați, să vă jucați, să faceți diferite activități pe care altădată nu le puteați face. Iată dar că trebuie și se merită să-i mulțumim lui Dumnezeu și pentru această perioadă. Noi, învățătorii, știm că sunteți și foarte ocupați cu școala, aveți foarte multe ore și o grămadă de teme. Vrem să vă spunem că ne rugăm pentru voi. Ne rugăm ca Dumnezeu să vă dea încă un pic de răbdare, să treceți cu bine acest an școlar, să vă dea înțelepciune și pricepere, să fiți un exemplu bun pentru cei care vă cunosc, o bucurie pentru cer și pentru toți oamenii. Vrem să vă mai spunem că ne este dor de voi și până când ne vom revedea, ne-am gândit să avem totuși un timp în care să putem sta împreună chiar și prin intermediul internetului. În minutele care urmează veți asculta din partea învățătorilor câteva înregistrări cu câteva mesaje și vom încerca să ne și rugăm împreună, să și cântăm împreună. Nu de mult am sărbătorit Paștele și pentru o perioadă de timp salutul nostru este Hristos a înviat. Și mi se bucură inima că vă aud răspunzându-mi, adevărat a înviat. Pace, copii! Așa cum sora Lăcrămioara a vorbit adineauri despre sărbătoarea Paștelui, care noi am sărbătorit-o câteva zile în urmă, am vrea să-i mulțumim lui Dumnezeu în rugăciunea aceasta pentru jertfa Domnului Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos, Fiul de Dumnezeu, a venit pe pământ să se jertfească pentru noi, să acopere, să plătească păcatul nostru a întregii omeniri, al meu și al tău. Am vrea acum, în câteva cuvinte, să explicăm ceea ce s-a întâmplat atunci la moartea Domnului Iisus Hristos, cum păcatul întregii omeniri a fost luat asupra Lui. O vom face printr-un simplu experiment. Avem în fața noastră aici un vas de sticlă care simbolizează lumea, cu tot ceea ce cuprinde ea. Noi suntem simbolizați prin acest bănuț. Ar fi fost bine să fie mai mulți, pentru că suntem mulți, dar suntem simbolizați de acest bănuț pe care îl punem aici în lume. Avem un lichid albastru care înseamnă păcatul care, încetul cu încetul, în timp ce noi trăiam pe pământul acesta și trăim pe pământul acesta, păcatul ne înfășoară. De jur împrejurul nostru păcatul ne înfășoară. Și ca să putem să scăpăm de păcatul acesta, spuneam că Dumnezeu l-a trimis pe Domnul Iisus. Domnul Iisus îl simbolizăm prin această lumânare, o lumânare albă. Și pentru că Scriptura spune că Domnul Iisus este lumina lumii, vrem să aprindem această lumânare ca ea să lumineze. Spuneam că Domnul Iisus a venit în lumea noastră, în mijlocul păcatului care era în lumea aceasta, ca să ne scape de acest păcat. După ce a murit Domnul Iisus Hristos pe Calvar, oamenii l-au pus într-un mormânt și am vrea să acoperim și noi acum lumânarea aceasta cu vasul acesta de sticlă și să vedem ceea ce se întâmplă. Pentru că noi eram înconjurați de păcat, care în fiecare zi ne înconjura încetul cu încetul și noi nu am fi putut niciodată să ieșim din această problemă mare a păcatului, păcat care poate să fie minciuna, egoismul, răutatea, neascultarea de părinți. Toate aceste păcate, Domnul Iisus Hristos le-a luat asupra Lui și noi suntem liberi față de aceste păcate.
doar dacă îl primim pe Domnul Iisus Hristos în inima noastră. Așa cum Domnul Iisus Hristos spunea în Ioan 3,16 că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul Său Fiu ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Am vrea acum să ne rugăm, să închidem ochii și să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru jertfa minunată care a dat-o pentru păcatul nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, venim, Doamne, să-ți mulțumim pentru minunata jertfă care ai dat-o la Golgota pentru păcatul nostru. Tu le-ai dat pe singurul Tău Fiu să moară pentru noi, pentru păcatul meu și pentru păcatul tuturor copiilor din lumea aceasta, pentru păcatul întregii omeniri. Noi credem, Doamne Dumnezeule, că jertfa aceasta ne eliberează de păcat și poate să ne ducă în împărăția Ta. De aceea te rog, în numele Domnului Iisus, primește, Doamne, mulțumirea noastră și fă ca toți copiii, Doamne, să poată să îl primească pe Domnul Iisus în inima lor, să creadă în jertfa Lui și apoi să devină liberi de păcatul care îi înconjoară. Îți mulțumim și te binecuvântăm în numele Domnului Iisus. Amin. Hristos a înviat copii. Cu ocazia sărbătorilor pascale, întreaga creștinătate își aduce aminte de cel mai mare eveniment care a avut loc vreodată pe acest pământ, și anume despre moartea și învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Chiar și istoricii au recunoscut acest fapt, pentru că au împărțit istoria în două părți, perioada de până la Iisus Hristos și perioada de după Iisus Hristos. Și astăzi vom avea o lecție despre importanța învierii Domnului Iisus Hristos sau despre salvarea pe care am căpătat-o prin Iisus Hristos. Când vorbim copiii despre salvarea din păcat, o numim mântuire, iar pe cel care ne-a salvat din păcat o numim mântuitor. Știm că încă de la începutul omenirii, păcatul a intrat în om prin neascultarea față de Dumnezeu. Dacă rămâneam în această stare, ne aflam în pericolul de a fi despărțiți pentru totdeauna de Dumnezeu, pentru că Dumnezeu nu suportă păcatul. Și Dumnezeu ne-a iubit atât de mult că a avut un plan pentru omenire, un plan de salvare pentru omenire. Și acest plan îl putem găsi în Ioan 3,16. Cred că vă mai aduceți aminte acest verset de la lecții de la școala duminicală, în care spune: fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Exact așa cum ne-a explicat fratele Ionel mai devreme prin experimentul său, am văzut că Domnul Iisus, prin moartea Domnului Iisus, Domnul Iisus a absorbit toate păcatele întregii omeniri, absolut toate. Nu ne spune despre păcate mari, mici, grele, mai puțin grele, multe, puține, absolut pe toate păcatele le-a absorbit și prin moartea sa avem viață veșnică dacă credem în Iisus Hristos. El este poarta noastră spre cer. Evreii, în timpul acela, sărbătoreau Paștele, adică eliberarea poporului evreu de sub robia egipteană, pentru că a fost o perioadă când poporul evreu s-a aflat sub dominația egiptenilor. Iar acum sărbătorim Paștele și anume învierea Domnului Iisus, care, dacă credem în El, ne poate elibera de sub robia păcatului. Așadar, Iisus era speranța pentru mulți oameni. Poporul evreu așteptau pe Mesia, știau că trebuie să vină Mesia și foarte mulți au crezut că El este Mesia. Dar mulți nu au crezut și vroiau moartea Lui. Pe atunci, poporul evreu se afla sub dominația Imperiului Roman și romanii erau un popor crud. Ei aveau obiceiul ca pe răifăcători să-i crucificheze. Domnul Iisus nu a fost primul care a fost crucificat vreodată și pus într-un mormânt. Vedem asta chiar și atunci când a fost crucificat, a fost răstignit între doi tâlhari. Și vreau acum să facem un experiment. Am aici niște ouă și un bol. Acesta este un ou, cred că vedeți bine cu toții. Dacă îl voi sparge, ce credeți că pot găsi în el? Aveți dreptate, albuș și gălbenuș. E normal, e logic. Ați văzut
mai multe ouă sparte, nu? Dacă eu voi lua acest ou și îl voi sparge, ce se întâmplă cu el? El este distrus. Ou acesta, înapoi, nu pot să mai lipesc. Nu se mai face înapoi. Exact așa se întâmplă cu orice om care moare. Nu mai înviază. Dar să vedem ce s-a întâmplat cu Domnul nostru Iisus Hristos. Vă rog să deschideți Bibliile voastre la Luca, capitolul 24, unde spune: în ziua întâi a săptămânii, femeile acestea și alte împreună cu ele au venit la mormânt dis de dimineață și au adus meresmele pe care le pregătiseră. Au găsit piatra răsturnată de pe mormânt, au intrat înăuntru și n-au găsit trupul Domnului Iisus. Fiindcă nu știau ce să creadă, iată că li s-au arătat doi bărbați îmbrăcați în haine strălucitoare. Îngrozite, femeile și-au plecat fețele la pământ. Dar ei le-au zis: pentru ce căutați între cei morți pe cei ce este viu? Nu este aici, ci a înviat. Aduceți-vă aminte ce v-a spus pe când era încă în Galileea, când zicea că Fiul omului trebuie să fie dat în mâinile păcătoșilor, să fie răstignit și a treia zi să învieze. Vă rog să vă uitați și la acest om. Ce credeți că poate fi înăuntru? Exact ce am găsit și cu fostul ou, da? Albuș și călbaruș, făcuse mai înainte exemplu. Femeile ce au găsit în mormânt? Nimic. Exact cum este în acest ou. Mormântul era gol. Ele au rămas uimite. Nu știau cum putea să întâmple așa ceva, pentru că ele știau doar un singur lucru, că le-am pus în mormânt pe Domnul nostru. Și acum nu mai este. Cine l-a luat? Cum putea să se întâmple așa ceva? Lucrarea deosebit de importantă a Domnului nostru Iisus Hristos a culminat cu moartea și învierea sa, dăruind pentru fiecare dintre noi pe munte la Golgota. El ar fi putut opri întregul proces, dar el a venit cu un scop, avea un plan de a salva omenirea de robia păcatului. Acum știi că salvarea din robia păcatului o ai doar prin Iisus Hristos. Nu știm că sărbătoarea Paștelui nu este despre iepuraș, ouă vopsite sau ou de ciocolată. Este despre Iisus Hristos, care acum, peste 2000 de ani în urmă, a murit pentru păcatul întregii omeniri, pentru păcatul meu și pentru păcatul tău. Dacă îl primești pe Iisus în inima ta și ești convins că El a murit și a înviat pentru tine, fii sigur că într-o zi vei fi cu El în cer și vom cânta cu toții: Hristos a înviat. Iar dacă încă nu l-ai primit pe Iisus în viața ta, fă-o chiar acum, cerând iertare pentru păcatele tale. Ce emoționantă lecție! În timp ce o ascultam pe Aliona, mă gândeam: ce frumos ar fi fost dacă aș fi fost și eu în acea grădină, lângă mormântul Domnului Iisus, să fi văzut și eu piatra care era dată deoparte, să fi văzut giulgiul Domnului Iisus, să fi ascultat cea mai minunată veste dată de înger femeilor care erau acolo să îmbălsămeze trupul Domnului Iisus. Să fi auzit vestea: de ce căutați pe cel viu între cei morți? Nu este aici, a înviat. Da, mi-ar fi plăcut mult să fi fost acolo și poate te-ai gândit și tu la ce m-am gândit eu. Dar nici eu și nici tu n-am fost lângă mormântul Domnului Iisus, n-am fost acolo. Însă eu cred în cuvântul Domnului Iisus care spune: Iisus Hristos, după ce a murit, a înviat din morți. Cântarea noastră de astăzi are acest mesaj: Iisus Hristos a înviat. Prima strofă a cântării noastre spune: mormântul gol e o minune. Și mai jos avem scris: moartea îi învinsă. Da,
Cuvântul lui Dumnezeu spune că prin moartea Domnului Isus, eu am viață dacă îl primesc pe El în inima mea. Eu și tu avem viață veșnică prin moartea și învierea Lui. Suntem iertați, suntem spălați, suntem transformați prin învierea lui Isus. Haideți să încercăm să cântăm prima strofă și refrenul și o vom ruga pe Eva să ne ajute. Aici vom avea și versurile și vom încerca să cântăm împreună prima strofă și refrenul acestei cântări. Despre cine s-a vorbit în lecția noastră? Despre Domnul Isus. În Biblie, care este Cuvântul lui Dumnezeu, avem scris în Evanghelia după Ioan, la capitolul 11, cu versetul 25, unde Domnul Iisus Hristos spune: Eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Haideți să spunem împreună versetul. 2, 3 și... Eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Ioan 11 cu 25. În verset avem câteva cuvinte scrise cu culori diferite. Culoarea roșie avem scris cuvintele eu și mine. La cine credeți că se referă aceste cuvinte? La mine? La tine? Nu. Ci se referă la persoana Domnului Isus, care este Fiul lui Dumnezeu, și El a zis: Eu sunt învierea și viața. Haideți să mai repetăm o dată versetul. Unde este cu culoare? Acolo o să spunem cu voce tare. Da? 2, 3 și... Eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Ioan 11 cu 25. Următoarea culoare este verde și cuvântul este învierea. Învierea. Ce înseamnă învierea? Ce este învierea? Învierea este trecerea de la moarte la viață. Domnul Iisus Hristos a murit pentru păcatele noastre și a înviat ca eu și tu să avem viață împreună cu El, adică viață veșnică. Haideți să mai repetăm o dată versetul împreună. 2, 3 și... Eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Ioan 11 cu 25. Bravo! Tu cel care ai crezut în Domnul Isus, că ți-a iertat păcatele, rămâi credincios în orice situație. Și crede cuvintele sale care spun: Eu sunt învierea și viața. Această promisiune este sigură. Nu trebuie să te temi de orice ar veni în viața ta. Haideți să mai repetăm o dată versetul. Aici am scos câteva cuvinte și eu știu că voi sunteți bravi și ați învățat cât de cât cu versetul. 2, 3 și... Eu sunt învierea și viața.
Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Ioan 11:25. Iar tu care încă nu ai crezut în Domnul Isus, că El a murit și a înviat pentru păcatele tale, astăzi poți să-ți mărturisești păcatele și să crezi în promisiunea Lui că poți trăi veșnic cu El. Poți să fii o veșnicie cu Domnul Isus Hristos, doar trebuie să te încrezi în El. Haideți să mai repetăm o dată versetul. Am scos alte cuvinte din acest verset ca să vedem dacă îl știți și l-ați învățat. 2, 3 și eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă ar fi murit, va trăi. Ioan 11:25. Domnul Iisus Hristos să vă binecuvinteze cu viață veșnică. Amin. Strofa a doua a cântării noastre vorbește despre dragostea nemărginită a lui Dumnezeu. La timpul de rugăciune, Ionel a încercat să demonstreze ce înseamnă jertfa Domnului Isus pentru mine și pentru tine. Ați văzut cum Domnul Isus a luat asupra lui păcatele întregii omeniri. El a fost pedepsit pentru păcatele noastre, a murit și a fost îngropat. Dar vestea bună este că Domnul Isus nu a rămas în mormânt, ci a treia zi a înviat și acum este la dreapta Tatălui în împărăția Lui. Strofa a doua a cântării noastre spune că această dragoste a înlăturat o lege ce m-a condamnat. Dacă Domnul Isus n-ar fi murit pentru păcatele noastre, am fi condamnați veșnic la o moarte veșnică. Însă jertfa Lui ne-a eliberat de această condamnare și ne-a adus viață și nu o viață simplă, o viață din belșug și viață veșnică împreună cu Domnul Isus. Domnul Isus locuiește în inima mea, așa cum spune și cântarea. Inima mea este a ta, dar El vrea să locuiască și în inima ta. Dorește să-ți cucerească inima ta. Primește-L și lasă-L să fie Domn și Mântuitor al vieții tale. Și poți veni și tu împreună cu noi să cântăm această cântare minunată. Haideți să încercăm să cântăm strofa a doua a cântării împreună cu Jason. Antonio al Braziliei. Doamna Silvina, pot să vin la clasa biblică ce o aveți aici în școala noastră? Era un mic brazilian ce vorbea portugheză. În Brazilia, America de Sud, limba națională este portugheză. Bineînțeles, Antonio, dacă îți dau voie părinții tăi. Ia această scrisoare acasă cu tine. Dacă ei semnează dându-ți voie, poți veni cu siguranță la toate întâlnirile. Mulțumesc, doamnă, mulțumesc foarte mult! Antonio spera ca părinții lui să semneze scrisoarea, pentru că el dorea să studieze Biblia. Doamna Silvina s-a rugat în fiecare zi pentru băiat și ca părinții săi să-i dea voie. Săptămâna următoare, Antonio a venit grăbit în clasă cu un zâmbet bucuros și flutura scrisoarea în mâna sa. E semnată, a zis. Vezi, doamna Silvina, e semnată.
Antonio era foarte bucuros, încât stătea pe marginea scaunului său, ascultând pe învățătoare cum le predea. În inima lui era un dor pentru lucrurile lui Dumnezeu, un dor pe care Dumnezeu l-a pus în inima băieților și fetelor de pretutindeni. De multe ori ei nu știu ce vor, dar ei știu că ei tânjesc după ceva care îi va ajuta să-L cunoască pe Dumnezeu. Antonio era uimit cum învățătoarea le spunea că Dumnezeu a trimis pe Fiul Său, Domnul Iisus Hristos, pe pământ și că Domnul Iisus a vrut să moară pentru păcatele fiecăruia. Și pentru că El este Dumnezeu, El a înviat din morți. Învățătoarea le explica: acei care îl primesc pe El pot să fie eliberați de pedeapsa păcatului și într-o zi vor ajunge în cer să trăiască pentru întotdeauna cu El. Wow! A zis. Ei nu l-au putut ține în mormânt. El a ieșit direct afară și și-a lăsat giulgiul în mormânt. Wow! Antonio nu și-a dat seama că vorbea tare, dar când a văzut că învățătoarea se uita la el, s-a lăsat în jos pe scaun rușinat. Băieții și fetele nu vorbesc tare în clasă, doar dacă li se cere să o facă. Aceasta era ceea după ce tânjise Antonio adânc în inima lui, când învățătoarea i-a invitat pe băieți și pe fete să-L accepte pe Domnul Iisus ca salvatorul lor, el a fost primul care l-a primit. Acum voi veni la clasă în fiecare săptămână, a spus el, pentru că sunt un creștin. El a zâmbit bucuros și a zis din nou: wow! Antonio nu numai că a venit la clasa biblică a școlii în fiecare săptămână, dar a început să meargă și la școala duminicală. El știa multe dintre cântece pentru că era aceleași pe care le cântau și în clasă. Și-a înălțat vocea și a cântat din toată inima sa și nu a lipsit niciodată de la clasa biblică. De unde pot lua câteva din imaginile și lucrurile pe care tu le utilizezi, doamna?" a întrebat el într-o zi. Vreau să încep o grupă biblică acasă și să încerc să învăț pe unii din verișorii și colegii mei de joacă. Dacă vei avea mare grijă cu ele, poți să-ți împrumut câteva din ale mele," a spus învățătoarea. Antonio a început imediat. Erau 3 copii la prima lui întâlnire, dar mai mulți au început să vină. Într-o săptămână erau 11 care stăteau și ascultau lecțiile biblice și povestirile evanghelice pe care Antonio le spunea. Una dintre povestiri era umbrela mergătoare. Când a adus-o înapoi învățătoarei, ea i-a spus: Antonio, ai vrea să spui astăzi povestirea clasei? Încântat, Antonio a început: vedeți, le spunea el, acest băiat care trăiește în Statele Unite și-a luat umbrela făcută din toate aceste culori și a mers să se plimbe de-a lungul străzilor. Băieții și fetele îl urmăreau. Când s-a gândit că erau suficienți, s-a oprit. El le-a spus să se așeze pe jos. Și apoi le-a spus copiilor cum pot fi salvați folosindu-se de culori pentru a le aminti de întunericul păcatului, de sângele lui Iisus curs pe cruce să ne ierte de păcat, de inima curată după ce îl acceptăm pe Domnul Iisus ca mântuitor și despre cum creștinii ar trebui să crească în a fi mai buni în fiecare zi, așa cum iarba și copacii cresc. Când a terminat de spus povestea, Antonio a adăugat: dacă vreți să deveniți creștini sau chiar dacă credeți că sunteți unul, vreți să spuneți Ioan 3:16 după mine? Voi spuneți numele vostru de fiecare dată când versetul spune lumea sau fiecare. Antonio le-a explicat: faceți așa, fiindcă atât de mult l-a iubit Dumnezeu pe Antonio că a dat pe singurul său fiu, ca Antonio care crede în numele lui să nu piară, ci să aibă viață veșnică. După aceea, Antonio i-a spus doamnei Silvina: wow, nu trebuie să aștept până ce voi ajunge un misionar mare, nu? Bineînțeles, doar să crezi și să studiezi Biblia și totul. Voi fi în stare să fiu mai bun. Wow! Ochii negri al lui Antonio licăreau. Erau plini de încântare și fericire. Zâmbetul său părea să-i acopere întreaga față bronzată. Antonio al Braziliei este într-adevăr un misionar. Dragi copii, îmi pare bine să ne putem revedea. În momentele următoare vreau să vă propun un lucru manual despre învierea Domnului nostru Iisus Hristos. Și m-am gândit ca să putem să realizăm, fiecare dintre voi să aveți materialele necesare acasă.
Așa că ne vom folosi de o coală de carton roz, puțin carton galben, verde și roșu. Vom avea nevoie în plus de un creion, liniar, foarfece, lipici, o cariocă și o cană. Haideți să vedem ce trebuie să facem. Cu ajutorul colii roze vom desena fiecare dintre noi mâna noastră. După ce am desenat mâna, o vom decupa. Eu deja am decupat-o și am să vă arăt. Fiecare dintre voi va trebui să obțineți propria mână. Acum vom lua cartonul de culoare galbenă și cu ajutorul cănii vom desena un cerc. După ce l-am desenat, îl vom decupa și vom obține un cerc de culoare galbenă. Tot cu ajutorul acestui cerc va trebui să desenăm pe cartonul verde un semicerc verde. Așa că la jumătatea cercului galben ne vom lua 2 puncte ca și reper, vom desena un semicerc, apoi ne vom ajuta de liniar, îl vom decupa și pe acesta și vom obține un semicerc verde. Vom lua cartonul de culoare roșie. Veți avea nevoie de o bucată de carton cu lățimea de 9 cm pe o înălțime de 12 cm. Pe acest carton, fiecare dintre voi, cu ajutorul liniarului și al creionului, va trebui să desenați o cruce de genul acesta. După ce ați desenat crucea, va trebui decupată și vom obține crucea noastră. Hai acum să facem lucrul manual. În primul rând, vom lua mâna. Vreau să spun că mâna aceasta reprezintă viața ta. Dumnezeu vrea să fie în centrul vieții tale. De aceea vom lua cercul de culoare galbenă, îl vom lipi și îl vom pune în palmă. Apoi în lecție am învățat că Domnul Iisus a fost răstignit pe dealul Golgota. Semicercul verde reprezintă dealul Golgota și îl vom lipi la baza mâinii, puțin deasupra cercului galben. Acum vom lua crucea de culoare roșie. Crucea reprezintă jertfa Domnului Iisus Hristos. O vom lipi peste toate celelalte să cuprindă parte din mână, cerc și dealul Golgota. Vă mai aduceți aminte care era versetul din ziua de astăzi? Versetul spunea: Eu sunt învierea și viața. Evanghelia după Ioan, capitolul 11, versetul 25, prima parte. Acestea sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos vrea să fie în centrul vieții tale. De aceea, eu, cu ajutorul cariocii, am scris deja această parte a versetului care spune: Eu sunt învierea și viața. Fiecare dintre voi puteți să scrieți cu ce culoare doriți. Vreau să-ți aduc aminte că mâna reprezintă viața ta. Dumnezeu vrea să fie în centrul vieții tale. Aceasta o poți realiza prin jertfa Domnului nostru Iisus Hristos, crezând că El a murit și a înviat pentru păcatele tale, ca într-o zi să poți să ai și tu viață veșnică cu El. Sper că v-a plăcut acest lucru manual, nu este greu. Domnul să vă binecuvinteze, să ne vedem curând! Mulțumim, sora Mirela, pentru frumosul lucru manual. Și acum, dragi copii, vă provoc să îl confecționați. Apoi să vă faceți o fotografie pe care să ne-o trimiteți nouă sau unui învățător de la școala duminicală. Noi vom aduna lucrările voastre, vom face un filmuleț pe care vi-l vom prezenta
în următoarea înregistrare. Ne bucurăm că ați fost cu noi și vă așteptăm la următoarea întâlnire. Dar până atunci vă lăsăm cu această cântare pe care tocmai am învățat-o astăzi. Cântă și tu împreună cu noi, împreună cu frățiorii tăi și părinții tăi. Domnul să te binecuvinteze!